Și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft Pocket Edition. Simplu de episodul 7. Și folosesc acum Block Launcher pentru că am descărcat o nouă textură. Sper să vă placă. Mie îmi place. De aceea voi folosi. Ia uite cum e. E faină textură. Nu știu să vă mai prezint. Uite cum e textura. Mie îmi place textura asta. Da, și să vedem dacă avem un topor aici. Of, nu avem. Dar aici. E de aici. Stai. Stai, mă stai. O nimerit. Nu prea știu care-i crafting table și care-i cuptorul. Da, am nimerit de la asta. Să ne facem un băr. Și un topor. Hai să ne ducem să tăiam lemne. Da, și ia uite casa cum este. Ia uite ce faină e textura, e și umbră. Foarte faină. Vă rog să mă scuzați dacă vă supăra că n-am mai postat ieri. Iată, se mișcă și iarba și frunzele, ia ce faină e. Ce faină e textura asta. E super faină textura. Asta e cea mai faină textură de Crăciun care am găsit-o. Sau puțin asta mi-a plăcut cel mai mult. Îmi place, sper să vă placă și vouă această textură și puteți să downloadați și voi. Am descărcat o aplicație cu textul de pe Google Play. Dacă să folosiți texturile, vă trebuie Block Launcher. Trebuie. Și uite cum arată și lava. Eu sincer n-am văzut cum arată lava. Acum văd. Am grijă să nu cad în lavă. Că n-am chef să-mi pierd itemele. O să facem. Mai trebuie să. Sau nu mai trebuie, dar.
Și iată cum arată apa. Ce faină se vede și ce e jos. E super faină textura asta. Asta e cea mai faină textură de Crăciun care am văzut-o. Mă. Și cred că ne ajunge. Mie îmi place foarte mult textura asta. Nu știu ce părere aveți voi, dar textura asta e foarte faină. Oh, ce-am făcut? Asta se întâmplă dacă te grăbești. Și aici parcă am murit. Aici mi amintesc că am murit. Nu. Itemele mele. Hai, și m-am chinuit să tai copaci. Și uite cum arată soarele când acum e să vedem unde e luna. Ce să faci? Căsuță, trebuie să mai aștepți până să fii gata. Ce greșeală de minoră ai. Nu cred. Cum am putut să greșesc așa simplu? Ia. Să trebuie să fie crafting, da? Și ne ducem iară să tăiem lemne. Va trebui să merg într-un episod la minat. Să mai găsesc iron și toate prostiile. De ce n-am avut pe lângă mine? Nu se mai întâmplă, nu puteam să nu mor în această serie. Nu se putea.
se putea în această serie să nu mor odată. Și cred că va veni și a doua oară. Și am tăiat așa mult lemn. Și acum iar trebuie să tăiem lemne. Și am pierdut și level. Pierdut și nivel. Noroc că n-am avut multe chestii la mine. Doar o copacul ăsta și văd dacă mi-ajunge să fac tavanul la casă. Să nu mă mai grăbesc. Ia să vedem dacă mi-ajunge. Nu prea pot să-mi dau seama, dar... Na. Da, și cam atât pentru acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați butonul de like. Și ne vedem data viitoare.